Ecranul este fabricat din două bucăți de sticlă. Pe partea interioară este sticla mai mică, iar pe partea exterioară este sticla mai mare. Pe ambele părți am sesizat că este plastic, dar noi vom da jos folia de plastic de pe bucata de sticlă mai mică. Am să folosesc o lamă de cutter, deoarece folia este lipită. Am să încerc să bag cât mai frumos lama de cutter, să nu tai folia. Între timp am să umezesc un pic lama de cutter ca să alunece mai ușor pe acel lipici. Încet, să nu vă grăbiți ca să nu tăiați folia. Unii au folosit spirit, eu am să folosesc alcool etilic sau alcool tehnic, e același lucru, ca să umezesc lama de la cutter. N-am fost atent și am reușit să ciupesc puțin folia aici. Sper să nu se vadă. Ca să nu mă tai, am pus o bucată de material. Din câte am înțeles de la toți, partea cea mai grea este de curățat lipiciul care este pe ecran și pe folie. Prima oară am să curăț de pe sticlă, ulterior am să curăț folia. Au avut dreptate, nu se curăță deloc ușor. Dar am citit că se poate curăța foarte bine cu o gumă de șters. Am dat la fiul meu în cameră o spargere, am luat 3 gume de șters, o să văd care șterge mai bine, ca să nu se zgârie partea cealaltă de folie. O să pun această bucată de material. Ok, guma asta sigur nu e bună, doar se uzează. Asta e și mai rea. O, da. Asta chiar dă rezultate. Trebuie o gumă de șters un pic mai dură, deși se uzează și asta un pic cam repede. Nu știu dacă se observă prea bine. Partea asta deja am curățat-o. O să am ceva de frecat la ea. Sunt convins că de pe folia de plastic se va duce mult mai greu. Ba mai rău, cred că se mătuiește plasticul respectiv. Așa că am să încerc doar cu alcool tehnic.
Exact cum am bănuit, de pe folia de plastic se curăță mult mai greu. Nu am să folosesc guma de șters deoarece o să mătuiesc foarte tare folia asta. Așa că am să insist cu alcoolul tehnic. După aproximativ o oră de frecat, partea unde era lipiciu s-a mătuit complet, deci nici n-ai cum să greșești, să o pui la fel, pe când partea cealaltă, pe care n-am frecat deloc, încă mai lucește, dar și aici este foarte zgâriată, ca să nu mai pun că am rupt, am tăiat folia aici și cum am agățat-o de câteva ori, se vede destul de tare. Nu știu dacă merită munca, dar odată ce am făcut-o, asta e. Partea pe care a fost lipiciul, acum va trebui să fie întoarsă, adică pe partea albă. N-am să mai lipesc, am să pun la loc pur și simplu. Pun ecranul. Va trebui să-l fixați bine, să stea în locașul lui. Altfel nu o să vă facă bine contact. Deși sistemul de prindere mi se pare foarte prost, am să pun și guma pentru contact. Să aveți grijă dacă guma de contact nu rămâne, nu știu dacă se poate vedea, trebuie să rămână peste nivelul plasticului, altfel nu o să facă contact pe placă aici și nu o să vă afișeze nimic. Hai să mergem noi să vedem ce am realizat prima dată. N-am pus șurubule și nu face contact cum trebuie. Dar se vede că este invers. Așa este stoc, normal. Sticla de plastic o voi pune după ce voi calibra acele. Prima dată probez dacă se vede cum trebuie display-ul. Se vede ok. Deși majoritatea au avut dreptate, se văd pe fundal ce n-ar trebui să se vadă. Iar acum am să calibrez acele. Voi ține apăsat pe buton ca să intru în diagnoză. E aproximativ ok, nici nu mă interesează, este prea frig. O să pun sticla, iar după ce pun sticla, voi prinde șuruburile și am să montez totul la loc. Am fost avertizat că la mașinile mai vechi de 2008 va apărea pe bord și ce n-ar trebui să se vadă, adică partea de deasupra, mașina, pompa din stația PECOL, tot ce nu trebuie să se vadă. Pe mine mă deranjează enorm, n-am să mai schimb acum, este foarte frig afară, probabil se văd acei aburi. N-am muncit degeaba, cei care au mașinile mai noi de 2008 pot să-și facă această modificare fără să apară acele semne în plus pe ecran. În schimb, acesta va fi clar ultimul tutorial pe 2010, peste nici 6 ore va veni 2011 și e un fric de măcac pe mine.